Hai să spun un adevăr incomod pe care aproape nimeni nu recunoaște. Dacă te gândești vara asta să pleci la mare și te panichează doar gândul de a te dezbrăca pe plajă, ascultă-mă până la capăt. Pentru mine, la 130 de kilograme, plaja era un coșmar. Și ți-o spun pentru că știu cum se simte să stai cu tricoul pe tine pe șezlong până în ultima secundă, cum e să îți sugi burta înainte de a intra în apă. Afară, joci rolul persoanei sigure pe ea, dar în interior te roade rușinea. Ești prizonier în propriul corp și chestia e că noaptea vine greu. Când ajungi în camera de hotel și te întrebi sincer, cum am ajuns aici? Cum am ajuns să-mi bat joc în halul ăsta de mine? Și ți-o spun pentru că eu am fost acolo și am învățat că dietele absurde nu aduc decât mai mult stres, că schimbarea vine treptat, când începi să scriezi automatisme și începi să mănânci inteligent și să te antrenezi cu un scop. Așa că dacă ești gata din vara asta să faci ultima în care tragi burta la plajă, lasă-mi un comentariu cu vară și hai să începem schimbarea ta.